Ministerul Investițiilor și Proiectelor Europene pentru domnul deputat Dămureanu Ringo, grupul parlamentar AUR, doamna secretar de stat Mihaela Cătălina Bădoiu. Vă rog. Mulțumesc, domnule președinte de ședință. Stimate domnule deputat, referitor la întrebarea dumneavoastră, având ca obiect existența unor programe de start-up pentru revenirea românilor în țară, vă comunicăm succint următoarele. România se află în plin proces de elaborare a documentelor de programare aferente perioadei 2021-2027, în urma unei consultări ample cu toate părțile interesate. În ceea ce privește antreprenoriatul și încurajarea revenirii în țară a românilor din diaspora, subliniem faptul că acesta reprezintă o prioritate de finanțare pentru MIPE. În acest caz, în cadrul procesului curent de elaborare a programelor operaționale pentru perioada de programare 2021-2027, Ministerul Investițiilor și Proiectelor Europene caută soluții optime de implementare a fondurilor europene, astfel încât să răspundă nevoilor reale ale tuturor categoriilor de beneficiari. Astfel, la nivelul programului operațional Educație și Ocupare, prioritatea 7, Antreprenoriat și Economie Socială, sunt prevăzute intervenții dedicate inițierii de noi afaceri, care vizează atât dezvoltarea de competențe antreprenoriale, cât și acordarea de granturi pentru inițierea unei afaceri, și anume scheme de tip Startup Student, Startup Diaspora, Startup Rural, etc. Totodată, pentru creșterea ratei de supraviețuire a întreprinderilor și creșterea performanței acestora, o atenție specială va fi acordată programelor de asistență și consultanță în afaceri post-înființare, inclusiv prin pregătirea managerilor sau unor măsuri de îmbunătățire a accesului întreprinderilor mici și mijlocii la diversele modalități de digitalizare a activității. În cadrul viitoarelor programe operaționale regionale 2021-2027 sunt propuse asemenea spre finanțare intervenții legate de sprijinirea dezvoltării startup-urilor. În Planul Național de Redresare și Reziliență, pilonul 3, componenta 3.1, suport pentru mediul de afaceri, cercetare, dezvoltare și inovare, este vizată crearea unui program pentru atragerea resursei umane înalt specializate din străinătate în activități de CDI. Astfel, românii din diaspora care doresc să revină în țară și să inițieze o afacere vor găsi oportunități de finanțare și în perioada viitoare de programare, în condițiile și domeniile de finanțare care vor fi stabilite la momentul lansării ghidurilor solicitantului. În prezent, la nivelul Ministerului Investițiilor și Proiectelor Europene se află în etapa de evaluare, contractare sau implementare cereri de finanțare depuse în cadrul apelurilor care vizează măsuri destinate finanțării creșterii ocupării pe cont propriu, destinate mai multor categorii de grup țintă, măsuri ai căror beneficiari pot fi și români din diaspora care doresc să înființeze o afacere în România. Putem enumera astfel programul operațional Capital Uman, care are în etapa de evaluare cereri de finanțare depuse în cadrul apelului Sprijin pentru înființarea de întreprinderi sociale în mediul rural, în care se va acorda atenție deosebită înființării de întreprinderi sociale în domeniul prelucrării și comercializării produselor agricole. Până la această dată sunt admise în etapa de verificare administrativă și a eligibilității 209 cereri de finanțare. Tot în cadrul POCU sunt în etapa de contractare sau implementare proiectele aferente strategiilor de dezvoltare locală din mediul urban și rural, în care sunt finanțate inclusiv măsuri de stimulare a antreprenoriatului. În funcție de domiciliul sau reședința din România, persoanele interesate se pot adresa grupurilor de acțiune locală în vederea identificării unor posibile proiecte care să deruleze acțiuni de dezvoltare antreprenorială. În cadrul strategiilor de dezvoltare locală din mediul rural se află 90 de proiecte în implementare. Programul operațional Competitivitate contribuie asemenea la creșterea competitivității și la dezvoltarea economică, prin acest program acordându-se finanțare pentru următoarele domenii: CDI în sprijinul competitivității economice și dezvoltării afacerilor, tehnologia informațiilor și comunicațiilor pentru o economie digitală competitivă și sprijinirea întreprinderilor mici și mijlocii ca reacție la pandemia COVID-19. În speranța că am răspuns întrebării noastre, vă mulțumesc pentru buna colaborare.